Fiți atenți cum se schimbă viața unui om. Doamnelor și domnilor, haideți cu un rând puternic de aplauze pentru Ana Lesco! Trebuia. Nu? Mai glumiți și noi. Dar eu tot cred. Altă minionă care îmi va schimba viața. Am ginit ceva? Bună! Gina! Ce mic e ăsta! Am crezut că e mai înalt! Gina! Da! Bine ai venit! Da? Ești gata să preiei comanda? Bineînțeles! Să duci ca și racheta asta? întotdeauna! Să duci racheta asta omorului pe planeta Îți omorului? pe ei! Iată ce înseamnă în univers când îți dorești ceva cu adevărat. Iată. Tu ești mai simpatic decât ăsta! Da! Se mai spune, dar e doar o Da, tu iluzie. ești, e asistentul tău! E șeful meu, că el poartă sacou. Doamnelor și domnilor, Doamne, adun soția pe scenă. pentru Gina Felea! Bună! Bă, dar tu ai creat un personaj absolut fabulos cu această Gina Felea. Că voi doi împreună, e ca și copilul vostru, Gina Felea. Că tu l-ai creat, știi? Dar dacă nu era Anca să-l... Este fenomenală. Absolut, e un talent ieșit din comun. În momentul în care se capacitează un personaj, indiferent ce se întâmplă în jurul ei, băi, observă, e foarte reactivă. Ia uite cine e aici! Bă, în viața asta totuși am știut cu cine să lucrez. Robi, trece acasă! Termină cu prostiile! Nu mai sta lângă asta, lângă bota asta, o știu! Nu-ți dă dulceață! O halește ea pe toată! Păi de-aia nu o cheamă nici la șef la cuțite! Nu au destulă materie primă! Eu am fost acolo, știu cum e! Dacă nu știi să gătești, nu e neapărat nevoie! Pe asta s-a bazat și Scărlătescu! Aha! Aveți un spor? Uite cum bea. Fac eu și treaba voastră, sau cum? Ce vă uitați așa? Da, vedeți bine. Cea mai șmecheră femeie din România a venit la emisiunea asta și evident că nu putea să ajungă aici fără calitățile care au propulsat-o, un cuvânt nou, în carieră. Țâțele! O salut pe Ana Lesco! Respect! Catfight! Bă, nu ies, că imediat ce a văzut-o Mihai Bendeac a pățit ca Pinocchio. Doar că femeia nu e de nasul lui. Însă am auzit că ai farmec și ceva obrăznicie, ceea ce l-a făcut pe Cătălin Botezatu să-ți întoarcă spatele. De câteva ori. Cretină. Grijă mare la Chelu. El e dinozaurul. Dinozaur? Da, el e dinozaurul aici. E ăla mare și rău. Apropo, am vorbit cu o fostă de atac Chelu. Zice că nu e cazul. Da! Da, deci asta a zis că tu ești doar rău. Tot dinozaur e și ăla mic, Dan Badea. Deci Dan Badea, el e T-Rex. Exact. Bă, pentru care mânuțele alea mici de sechinul
e cu ele acolo, aproape de piept. Dacă îl mănâncă mai jos de buric. Scarpiniu. N-are cum să se scarpine. N-are. Bine, n-are nici cum, nici ce. Și a fost cea mai tare imagine pe care am avut-o, pentru că, într-adevăr, Dan, nu știu de ce, în multe momente stă așa. Exact! Într-adevăr, așa stă, dar acum am realizat că așa stă. Incredibil. Nu vreți mai bine să veniți la mine la Torino, să faceți niște bănuți? Banii îți dau foarte mult curaj. Nu-ți dau și inteligență, e adevărat. Asta am aflat acum vorbind cu domnul Viorel Cataramă. Cine-i Cataramă ăsta? Nu înțeleg. Mie nu-mi place Cataramă, ați lasă aici semn în frunte. Nu suport Cataramele. Mai vreau să vă rog ceva. Știu că domnul Chelu a terminat ceva cu pictură, cu desen. Vreau și eu un tablou cu mine în casă. Aș vrea în costumul de lucru al Biancăi Drăgușanu. Cuțit sau pensulă? Cuțit. Vreau să fii periculos. Oricând. Așa. Mie îmi place de Bianca Drăgușanu, că am auzit că toată lumea se simte bine în pielea ei. Mihai, ești un mare artist. Tu ai destinul lui Van Gogh, în sensul că o să mori sărac și nebun. Și într-o ureche. Lui Șerban e frică de tine. Așa a fost mereu el în relația cu femeile. Șerban e un băiat foarte bun, dar să nu-l calci pe noadă. Asta a fost așa și așa. Mă rog. Vezi, mă, ce înseamnă în momentul în care știi să faci un lucru? Vezi cum legaliza glumele care îi se păreau mai slabe și care poate erau mai slabe în textul respectiv. Numai enunțându-le a fi slabe, numai judecându-le în timp ce le spunea sau după ce le spunea, chestia asta avea un efect foarte fain. Mă simt bine aici. Mie nu prea îmi place să mă duc la emisiuni. M-a chemat și pe mine Denis Rifai la emisiunea aia cu 40 de întrebări, dar mie mi-e frică să merg. Pentru că nu știu cine dracu o coafează și de ce se droghează atâta. Nu, că Rifai e o femeie frumoasă. E frumoasă chiar dacă și-a făcut de curând o vasectomie. Poate nu știați, dar în limba filipineză Rifai înseamnă vei rămâne toată viața la o televiziune foarte mică. Gata! Gata, mă duc, gata, că mai am invitații și la acces direct. Vor să dezbată dacă copilul meu e cabral. Să nu uit. Eu mai lucrez și la gară și m-au rugat cei de acolo să vă transmit un mesaj. CFR vă urează Crăciun fericit și scuze de întârziere. Mă rog, nu cu asta aș fi vrut eu să-mi închei glumele, așa că, Mihai, te rog mult de tot. Am o rugăminte. Vreau să scrie aici un autograf. Îmi doresc foarte tare să... Pentru Grațiela, e o prietenă. Grațiela, mulțumesc. Doar nu credeai că citesc eu cartea asta, nu? Îmi stric ochii, Delia. Asta e. Rating! În sfârșit! Asta înseamnă rating! O să fie peste tot, nebunie! Gata, o să încheia sezonul! În sfârșit! Doamnelor și domnilor, vă anunțăm că s-a produs și sărutul lui Mihai Bendeac. S-a obținut și la Kim Jong-un, și la Trump, și la Putin. S-a obținut, bă, la toți.
oamenii puternici. Și la Gina... Bă, când a venit Gina Ferea... Tu, boiule! Eu am făcut așa, direct... Este rostul meu preferat al tuturor timpurilor. Nu vă mint. Nu sunt vreo falsă. O spun cu toată sinceritatea. Now that's an actress. Bă, trebuie să spun o chestie. Anca este un animal de scenă până excelență. Nu te așteptai, clar. Nu, fără și am și vorbit cu tine astăzi și n-ai spus nimic. Anca urcă pe scenă, ai băgat-o în priză. Zici că ai băgat-o în priză. Da? Oricând, oriunde. Că s-a închis, Dar mai dom'le, devreme n-am am nicio crezut că m-ai treabă. văzut. Erai pe aici și m-am pitit repede. Absolut fenomenal. O iubesc, o divinizez. Anca Rulz este de departe actrița mea preferată din generația nouă. Tot respectul meu. Ce vă mai plac? Stai, că mai vrem să spunem ceva. Am văzut că îți place să te uiți pe YouTube la iUmor. Nu mai bine te abonezi? Și la canal și la notificări. Să afli primul când băgăm material nou. Spor la play acolo în continuare. Aici, la play. Măi, Un play cu boi. Un play, capitan de play. Vrei să fii capitan, Dan, capitan de play? Dan, capitan de play.